iubiților, și în această zi, cu această frumoasă cântare, vă întâmpin. Nu-ți pierde credința din inima ta. Și un vers de cântare frumos spune că dacă încă n-ai pierdut credința, poți pierde tot felul de lucruri și tot felul de obiecte și tot felul de persoane. Dacă n-ai pierdut credința din inima ta, încă n-ai pierdut nimic. Așa că facă bunul Dumnezeu credința să rămână vie în inima noastră. Cântarea este în tonalitatea la minor, da? Și începem pe terță, do și mi. Pe calea spre cer, do cu mi, la cu do, si cu re și do cu mi. Pe calea spre cer, ade sunt mi, do cu mi, re cu fa, mi cu sol, mi cu sol, mi cu re cu fa și do cu mi. Ade sunt mi. Da? Și nori și furtuni și nori, la cu do, și sol diez cu si, furtuni, dar și aici cer senin, cer senin. Și cer senin. Da? Avem și, e pe terță, și cer senin pe interval de sextă. Mi, do. Și mă duc în do, mi, la. Este la minor în răsturnarea întâi și fac o mică formulică. Da? Pe care și nori și furtuni, dar și cer senin. Iar când, aceeași temă, alte versuri, aceeași linie melodică. Iar când e mai greu, cu ochii sus privim. Aici se schimbă atât, da? Suntem pe terță cu do, mi și vim, suntem pe sextă, mi, do. Prin credință. Aici când avem reul de sus, îl prindem cu terță. Dacă prindem cu fa, un pic sună, să sune un pic o disonanță. Iar dacă fac terță, sună mai bine, da? Da? Unde am rămas? Ia să vedem, da? Iar când e mai greu, cu ochii în sus, privim prin credință. Da? Do cu mi, sextă, mi, do. Do, si, la, si, si, do, re. Re cu terță, si, re. Re, do. Și revin apoi pe sextă. Do, si, la. Nuț. Da? Și avem mi cu sol diez, fa diez cu la, sol diez cu si. Și intrăm în referen. Interval de sextă, mi, do. Pierde credință. Da? Do, si, la, si, si, do, re, do, si, la. Da? Re-ul ăsta să-l prind întotdeauna cu terță. Nu-ți când vezi cum se avem sexta, si, sol diez. Da? În loc să fac, pot să fac o apogiatură pe sol diez și fa diez. Da puțin, do, si, la, si, re, do, si, la. Do cu mi terț. Do, si, la, si, la, si, la. Se poate face și floarea asta. Ok, acum și basul, să vedem. Basul este foarte simplu. Suntem în la minor și nu avem decât la minor, re minor și mi 7. Minor 7.
pe calea spre... Am început cu un solo de bas. Ok? La minor, la minor, mi, la minor, la minor. Și pe ultimul bas am intrat cu P, de la pe cale. Și apoi calea spre ce, la minor, a, des, re minor și iar la minor. Des, întâlniri, re minor, la minor, minor și furtuni, dar mi 7, iar când mi, fa diez, sol diez și la. Când e mai greu, cu ochii în sus, privim la mi, la do, la minor, mi, fa, la, mi și la. Refrenul are doar la minor și mi major sau mi 7. Mai rabdă puțin, căci zorile vin, curând va fi iarăși lumină. Îmi pierd, da? Și unim. Iar când e mai greu, privim prin credință la Domnul Iisus. Nu-ți pierde credința, da? De credință. Pe ultimul bas am două note. Si, la, si, si, do, re, do, si, do, Am cântat-o așa slow, pe încetinitor, ca să vezi cum ar veni, poate prins și așa. Deci toată ideea, greutatea e să prinzi pe un bas două clape. Dragilor, aceasta a fost cântarea pentru ziua de azi. Nu-ți pierde credința din inima ta și nu-ți pierde interesul pentru acordeon. Învață că e un instrument frumos. Chiar și în mod simplu, dacă o faci, așa cum cânt eu, într-un mod clasic, sună frumos și sună bine și plăcut. Fiți binecuvântați și sporiți tot mai mult în lucrul Domnului.